Ok, deci haideți să ne gândim puțin la aparatul respirator. Ai nasul, ok? În fine, să zicem că ăsta e capul, whatever, ai o gură pe aici, pe undeva, da? Yahuwah i-a dat lui Adam viață pe nări, da? Da? Așa zice, că i-a intrat viața pe nări. Așa? Deci îți intră aerul, respirația, pe nări, frate, ok? Ești filmi? Până acum? Face sens. Așa. Inspiri pe nas. Când te gândești la un circuit electric, ai un generator, da? Minus, plus, pui mei, care o fi așa, ăsta circuitul, da? La fel ca aici și la circuitul electric, da? Aerul îți intră pentru o parte, da? La plus, ți pe la minus, da? La plus și ți iese pe la minus, da? Da? Aici dacă e gura, ok? Și tu să zicem că ai plămânii pe aici, ok? So you got a circuit. The air goes into your lungs, through your nose into your lungs, just like into an electric circuit. And then you exhale through your mouth, because the air is going to create friction with the walls from your body, okay? And you know friction causes static electricity, and you're going to get charged with those electrons. And when you exhale through your mouth like Darth Vader, you're gonna push the stones out, and not just through your mouth. You're gonna push them out through your nose as well. So that's why I gotta pick your nose as well. Okay? So breathing is pretty simple. Just like an electric circuit, you just gotta do it right.